Datorită lor, pompierii români trimiși în misiune în Turcia au reușit să salveze vieți. Vorbim despre câinii special antrenați să găsească supraviețuitori în astfel de situații generate de catastrofe. Operațiunile de salvare au fost dificile, cu ore întregi de căutare în frig, dar căutările au dat rezultate. Viețile unor oameni care au stat blocați 10 de ore sub clădirile dărâmate au fost salvate. Timp de 9 zile, Cali împreună cu stăpânul său Eugen Voicu au căutat oameni prinși sub dărâmăturile provocate de cele două seisme devastatoare din Turcia. În cele din urmă, echipa a reușit să salveze un om care a stat blocat timp de 150 de ore sub grinzile de beton. Eugen Voicu, voluntar Clubul Câinilor Utilitari, a fost o operațiune destul de grea. A durat operațiunea 8 ore. 8 ore efective în care s-a tăiat cu flexul, s-au scos metri cub de ciment și au reușit să îl scoată în viață pe acel bărbat. Un alt câine care a devenit erou în Turcia este Flash. Alături de stăpânul său Liviu, patrupedul a căutat și el posibil supraviețuitor printre clădirile puse la pământ în câteva secunde. Liviu Ionescu, coordonator salvatori. Faptul că Flash intra și semnaliza era foarte agitat, era un punct de reper pentru toate echipele de intervenție și cele două echipe de salvare din Cluj-Napoca au revenit acasă. Dino și Max și-au dat și ultimul strop de energie pentru a salva vieți. Rareș Urs, salvator. Eram asaltați de oameni, toată lumea cerea ajutorul, era ceva normal. La toți care ne-au ieșit în cale, au fost la care ne-am oprit din drum și pe care i-am ajutat sau le spuneam că revenim și îi vom ajuta. Nu puteam să le spunem că nu se poate sau câinele e obosit. Oana Ciora, salvator, a declarat: pregătim fiecare câine atâta timp cât este în aptitudini. Dino și el este la 9 ani, adică are 9 ani. A fost pregătit sistematic pentru astfel de misiuni. Vlad Popescu, președintele Clubului Câinilor Utilitari. În toate situațiile în care câinii sunt folosiți la căutare și salvare, câinii sunt buni în a restrânge ariile de căutare. Dacă o suprafață dărâmată poate avea câteva sute de metri, câinele reduce zona de căutare la 2-6 metri. În România există în jur de 20 de câini atestați și pregătiți pentru a interveni în misiuni de căutare în urma cutremurelor, relatează Digi24.ro.